Canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Este primul episod de Brawl Stars și știu că n-am mai filmat pe canalul meu de YouTube, dar acesta este al doilea meu canal de YouTube și o să fac mai multe episoade cu mai multe jocuri. Sper ca să vă placă și scrieți în comentarii dacă mai vreți să fac episoade din astea. Dați un like și un subscribe. Așa. Să începem un match. Și scrieți în comentarii cui îi place Brawl Stars-ul. Bun. Până acum mă descurc ok. Aia de aici. Așa. Hâț. Și așa se câștigă un match. Da. Și o să fac și unboxing acum. Da. Cam acesta a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe și scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade de genul. Pa, pa!